Mă numesc Tudor Pop și vă urez un bun venit la seria de mesaje Dumnezeu care te vindecă. În această serie de mesaje urmărim cu atenție vindecările pe care Iisus le-a făcut cât timp a fost pe acest pământ, cu scopul de a sustrage principii despre vindecare, ca atunci când trebuie să ne rugăm pentru vindecare, fie pentru noi, fie pentru altcineva, să știm cum să procedăm. Vă asigur că nu la întâmplare a ales Duhul Sfânt să ne lase în scris minunile despre care citim în Evangheliile după Matei, Marcu, Luca și Ioan. Așadar, în episodul de astăzi vom concluziona a doua parte a acestei serii de mesaje Dumnezeu care te vindecă, vorbind despre lucrarea de vindecare a ucenicilor. În această serie de mesaje am vorbit despre vindecările lui Iisus Hristos cu scopul de a sustrage principii despre cum să ne primim vindecarea și cum să ne rugăm pentru alții ca să fie vindecați. În acest sens, îmi doresc să ne reamintim despre câteva lucruri de bază pe care le-am învățat de lucrarea de vindecare a lui Iisus Hristos. Un prim lucru e că, înainte să te rogi pentru cineva, e important să cunoști sursa bolii. E important să știm dacă boala e cauzată de o neglijență personală, ori e una spirituală, cauzată de un duh rău. Acest lucru e important deoarece, dacă problema e un duh, atunci nu trebuie mustrată problema, ci Duhul care cauzează problema. De asemenea, am văzut că e important să te vezi sănătos înainte să fii sănătos, fiindcă aceasta reprezintă o credință autentică. Credința vede în viitor. De aceea Iisus le spunea celor pentru care se ruga să se ridice și să facă un lucru pe care nu îl puteau face înainte. Aceștia trebuiau să se vadă vindecați înainte, să vadă fizic că sunt într-adevăr vindecați. Un alt lucru important pe care l-am observat din lucrarea de vindecare a lui Iisus a fost faptul că e de ajuns cuvântul lui Dumnezeu ca să fii vindecat. Ne amintim de comandantul roman care a spus lui Iisus căci doar un cuvânt din partea lui e de ajuns ca robul lui să fie vindecat. Și Iisus a numit aceasta o credință mare. De asemenea, am învățat că noi nu primim de la Dumnezeu un acord cu puterea lui, ci în acord cu credința noastră. Aceasta am văzut-o din afirmațiile lui Iisus când spune credința ta te-a vindecat, sau atunci când întreba ce vrei să-ți fac. Noi nu pe Dumnezeu îl așteptăm ca să ne vindece, ci El ne așteaptă pe noi ca să-L credem pe cuvânt. Nu știu dacă este un lucru care e lui Dumnezeu mai drag decât atunci când un om îl crede pe cuvânt și se încrede în el. Mai ales atunci când aparent nu mai este nicio scăpare. Dumnezeu e expert în a rezolva situații aparent imposibile de rezolvat. Cu Dumnezeu niciodată nu e prea târziu, indiferent despre ce fel de problemă vorbim. Din întâmplarea cu băiatul epileptic, am învățat că necredința este singurul impediment în a primi vindecarea. Acest principiu a fost accentuat și atunci când Iisus, din pricina necredinței celor din satul lui natal, nu a putut face multe minuni. Credința noastră decide dacă primim vindecare ori nu. Dumnezeu vrea ca noi să fim vindecați. Nouă însă ne este greu să-L credem, mai ales atunci când situația este una foarte gravă. Am văzut că se poate să fie nevoie să ne rugăm mai mult decât o dată pentru vindecare. Așa cum Iisus a rugat de două ori pentru un orb.
Sau se poate ca manifestarea vindecării să se amâne, așa cum smochinul pe care Iisus l-a blestemat s-a veștejit de-abia a doua zi. Am înțeles de asemenea că Dumnezeu nu și-a gloria din boala oamenilor, ci din vindecarea lor. Iisus a venit să distrugă lucrările diavolului, vindecând acolo unde diavolul aducea boală și liberând acolo unde diavolul apăsa. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că hoțul vine să ucidă și să fure, dar Iisus a venit să ne dea viață din belșug. De asemenea, ne-am uitat la 10 dovezi biblice prin care am înțeles că Dumnezeu nu e sursa bolilor noastre, ci că sursa poate fi diavolul, păcatul sau o cauză naturală. Un alt lucru important pe care l-am învățat a fost că vindecarea se primește doar prin har. Nimeni nu e vindecat datorită faptului că a postit mult, că a făcut multă ajutorare sau că a slujit mult în adunare. Orice primim de la Dumnezeu, putem primi doar prin credința în harul lui Dumnezeu. Întotdeauna când dorim să primim ceva de la Dumnezeu, trebuie să avem în vedere că harul e partea lui Dumnezeu, iar credința e partea noastră. Prin har înțelege că Dumnezeu l-a trimis pe Iisus Hristos ca să ia asupra lui păcatele noastre, blestemul legii, dar și bolile noastre. Partea noastră e să credem că El chiar a făcut acest lucru și să primim aceste lucruri în dar, realizând că nu avem cum să merităm să primim ceva de la Dumnezeu. Iisus ne-a învățat să vorbim muntelui, adică problemelor sau bolilor din viața noastră, și nu se spune lui Dumnezeu despre ele. Dumnezeu ne-a dat nouă această autoritate și responsabilitate. Cum ar fi ca un polițist care vede un șofer care a depășit viteza legală să sune șeful și să-i spună șefului să aresteze pe acel șofer? Probabil că ar fi dat afară. Polițistului i s-a dat autoritatea să oprească pe fiecare om care încalcă legea. Tot așa și nouă credincioșilor ni s-a dat autoritate în numele lui Iisus Hristos ca să-l dăm pe diavol afară oriunde se manifestă printr-o boală sau apăsare asupra vreunui om. Ceea ce Iisus a început trebuie să continuăm noi, noi cei care ne numim ucenici a lui Hristos. Acestea și alte câteva principii importante le-am discutat în această a doua parte a seriei de mesaje Dumnezeu care te vindecă. În viitor voi continua cu a treia parte a acestei serii de mesaje și voi vorbi despre lucrarea de vindecare a ucenicilor. Matei ne spune următorul lucru. Apoi, Iisus a chemat pe cei 12 ucenici ai săi și le-a dat putere să scoată duhurile necurate și să tămăduiască orice fel de boală și orice fel de neputință. După ce Iisus le-a arătat celor 12 cum să vindece bolnavii, acum era rândul lor să facă ceea ce au văzut la el. Așa cum acei ucenici au primit putere și autoritate să vindece bolnavii, la fel avem și noi astăzi, fiecare dintre noi. La această afirmație, cu siguranță majoritatea dintre voi o să spuneți că aceia erau faimoși apostoli, de aceea ei puteau face acele minuni. Să nu uităm însă că printre ei se afla și Iuda, care fura bani din punga lor cu bani și apoi l-a și vândut pe Iisus. Însă Dumnezeu a anticipat această afirmație a oamenilor, de aceea a ținut să ne lase înscris prin lucra următorul lucru. Dumnezeu a anticipat această afirmație a oamenilor, de aceea a ținut să ne lase înscris prin Luca următorul lucru. După aceea, Domnul a mai rânduit alți 70 de ucenici și a trimis doi câte doi înaintea lui, în toate cetățile și în toate locurile pe unde avea să treacă el. Scriptura ne spune că
Pe lângă cei 12 ucenici, alți 70 au fost trimiși în același fel să predice Evanghelia și să vindece bolnavii. Aceasta înseamnă că, în scurt timp, Iisus a reușit să aibă 82 de ucenici care predicau mesajul Împărăției lui Dumnezeu și vindecau bolnavii, indiferent de ce boală sufereau oamenii. De ce astăzi, după mii de ani de creștinism, sunt foarte puțini credincioși care urmează aceste învățători a lui Iisus Hristos? Ceea ce și mai rău de atât e că pe lângă faptul că sunt puțini cei care se roagă pentru bolnavi, și aceștia sunt persecutați de anumite denominații creștine, spunând că fac o lucrare a diavolului. Scriptura ne spune foarte clar că diavolul a venit să fure și să înjunghe, iar Iisus a venit să distrugă lucrările diavolului prin vindecarea celor ce erau îmbolnăviți de diavol. Cum se poate ca unii care se numesc creștini să spună că diavolul vindecă, iar Dumnezeu îți dă boli din când în când? Oare ce fel de Biblie citesc aceștia? În Marcu citim: apoi le-a zis: duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit, dar cine nu va crede, va fi osândit. Iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. În numele meu vor scoate draci, vor vorbi în limbi noi, vor lua în mână șerpi, dacă vorbea ceva de moarte, nu-i va vătăma. Își vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavii se vor însănătoși. Domnul Iisus, după ce a vorbit cu ei, s-a înălțat la cer și a așezut la dreapta lui Dumnezeu. Iar ei au plecat și au propovăduit pretutindeni. Domnul lucra împreună cu ei și întărea cuvântul prin semnele care îi însoțeau. Acest mesaj nu e pentru apostoli, ei au fost deja trimiși în Matei capitolul 10, nici pentru cei 70 care au fost trimiși în Luca 10, ci pentru biserica de astăzi. Nouă ne spune Iisus să propovăduim Evanghelia la orice făptură. Nouă ne spune Iisus să ne punem mâinile peste bolnavi și ei se vor însănătoși. Apostolii deja aveau această poruncă. Așadar, e decizia ta dacă alegi să asculți de învățăturile oamenilor, care vin cu tot felul de teorii despre motivul pentru care astăzi Dumnezeu nu mai face minuni sau că doar anumiți oameni aleși au dreptul să se roage pentru bolnavi, sau asculți de cuvântul lui Dumnezeu. Uitați-vă în jurul vostru și veți vedea că adunările cu cele mai multe reguli sunt cele mai slabe în ce privește manifestarea Duhului Sfânt. Tradițiile și dogmele noastre fac ca puterea lui Dumnezeu să nu se arate. Eu am ieșit pe stradă, am predicat Evanghelia, am botezat oameni, m-am rugat și ei au fost vindecați. Și mi s-a spus că fac aceste lucruri cu diavolul. Dar eu am ales să ascult de cuvântul lui Dumnezeu și să mă duc la o altă adunare. Așadar, închei cea de-a doua parte a acestei serii de mesaje pe care am intitulat-o Dumnezeu care te vindecă și vă rog să rămâneți aproape de canalul de YouTube Tudor Pop Catartismus pentru a viziona cea de-a treia parte a acestei serii de mesaje. A treia parte a acestei serii de mesaje se va focaliza pe lucrarea de vindecare a ucenicilor despre care putem citi în Faptele Apostolilor. Când urmează să o fac? Nu știu, fiindcă Dumnezeu mi-a pus pe inimă alte lucruri pe care să le prezint între timp pe acest canal. Doar cu ajutorul lui Dumnezeu am să o fac. Mă rog ca biserica să creadă tot mai mult că slujim unui Dumnezeu care vrea să ne vindece atunci când ne rugăm în numele lui Iisus Hristos. Ca astfel toată lumea să știe că numele lui Iisus Hristos e mai presus de orice nume. Mă numesc Tudor Pop și ați vizionat seria de mesaje Dumnezeu care te vindecă. Sunteți binecuvântat!